salutare tuturor! Vă plac piticii, dragi copii? Pentru că povestea de astăzi se numește Darul Piticilor. Un croitor și un giuvaergiu au pornit odată împreună la drum că aveau amândoi cam aceeași țintă. Și mergând ei așa într-o seară după ce soarele apusese în dosul munților, numai ce le veniră în auz sunetele unui cântec îndepărtat care se deslușea din ce în ce mai mult. Și cum cântecul suna ciudat, dar și deosebit de plăcut, își uitară de orice oboseală și o luară repede înspre partea de unde venea cântecul. Luna răsărise de acum pe cer și lumina drumul ca ziua, așa că cei doi călători putură să meargă fără nicio opreliște. Și în curând ajunseră la o colină. Și pe colina asta zăriră o mulțime de omuleți care se țineau de mână și dănțuiau plin de voioșie învârtindu-se în cerc. Și în timp ce jucau de mama focului, cântau cu toții o melodie tare duioasă. Pasămită ăsta era cântecul pe care îl deslușiseră cei doi călători. În mijlocul piticilor se afla un bătrân, care era mai mare de stat decât ceilalți, și omulețul ăsta purta un veșmânt împestrițat cu toate culorile și avea o barbă cenușie care i-a târna până la glezne. Croitorul și giuvaergiul se opriră să privească la dănțuiala piticilor și se minunară de frumusețea jocului și de dulceața cântecului. La un moment dat, bătrânul le făcu semn să intre și ei în joc și omuleții desfăcură cercul cu dragă inimă, îmbiindu-i la rândule să se prindă în horă. Cum era îndrăzneț din fire, giuvaergiul se și apropie, dar vezi că croitorul se sfii la început și rămase pe loc. Dar când văzu cum se veselesc cu toții, își luă inima în dinți și se prinse și el în joc. Cât ai clipi, cercul se închise din nou și prichindeii prinseră să cânte și să țopăie ca niște apucați, făcând niște sărituri de doi coți. În acest timp, bătrânul scoase un paloș care i-a târnat la cingătoare și începu să-l ascută. Și când fu de ajuns de ascuțit, aruncă o privire înspre cei doi străini, că li se făcură la amândoi inima cât un purice. Dar până să se gândească bine ce aveau de făcut, bătrânul îl și apucă pe giuvaergiu de chică și cu cea mai mare iuțeală îi tăie părul de pe cap și mândrețea de barbă stufoasă. Și la fel puțin și croitorul. După ce îi sluții, astfel bătrânelul îi bătu prietenește pe umăr, de parcă ar fi vrut să le spună că e bucuros că nu s-au împotrivit. Și dacă văzură asta, celor doi le mai veni o leacă inima la loc. Moșneagul le arătă cu degetul o grămadă de cărbuni și le dădu de înțeles să-și umple cu ei buzunarele. Și cu toate că nu pricepeau la ce le-ar putea folosi niște cărbuni, amândoi îl ascultară. Apoi plecară mai departe să-și găsească un culcuș pentru noapte, că picau de somn. Merseră ei ce merseră, dar nu prea mult, și când ajunseră în vale, clopotele de la biserică băteau miezul nopții. Și pe dată cântecul amuții. Tot alaiul piticilor se făcu nevăzut și colina rămase pustie în lumina lunii. Cei doi călători găsiră adăpost la un gospodar care se îndură de ei să-i lase îngraști. Și făcându-și culcușul pe un maldăr de paie, amândoi se culcară învelindu-se cu țoalele, căci se lăsase frigul. Vezi însă că din pricina oboselii uitaseră să-și scoată cărbunii din buzunar și o greutate care îi îngheoldea și îi apăsa îi făcu să se trezească mai devreme decât de obicei. Băgară ei mâna buzunar să vadă ce-i supără și când o scoaseră nu le veni să-și creadă ochilor, că în loc de cărbuni era plină cu aur. Și ce crezi, părul de pe cap și barba le crescuseră la loc, din belșug. Acu erau oameni avuți, dar vezi că giuvaergiul, care din fire era mai hrăpăreț, își umpluse mai vârtos buzunarele decât croitorul și avea de două ori mai mult aur decât acesta. Dar parcă era mulțumit. Un hrăpăreț când are mult, jinduiește după și mai mult. Cum era lacom de avere, giuvaergiul îi propuse croitorului să mai zăbovească prin acele locuri și când s-o întuneca să meargă iarăși la colina unde îi găsise pe pitici și să ia cu ei o comoară și mai mare. Vezi însă că croitorul nici nu vrut să audă de așa ceva. Eu sunt mulțumit cu ce am. Peste puțin o să ajung meșter și o să mă însor cu aleasa inimii. Și pot spune că o să fiu un om fericit. La ce m-aș lăcomi? Dar ca să-i facă pe plac, mai rămase încă o zi în satul unde mânaseră peste noapte. Către seară, giuvaergiul își atârnă pe umăr câteva traiste ca să poată îndesa în ele cât mai mulți cărbuni și o porni la drum spre colina piticilor. Și ca și noaptea trecută, îi află pe toți acolo jucând de mama focului și cântând.
Moșneagul îl mai tunse odată chiluc și după asta îl îndemnă să ia din grămada de cărbuni. Giuvaierdiul doar asta aștepta și începu să-și umple traistele cât încăpea în ele. Apoi se întoarse fericit în satul unde aștepta curăitorul și, culcându-se, se acoperi cu haina. Și mai înainte de a adormi își spuse: chiar dacă mă îngheoldi aurul de mi-o scoate sufletul, o să strâng din dinți și o să rabd. Și în cele din urmă puse capul jos și îl fură somnul. Și dormi el legănat de dulcea presimțire că a doua zi va fi un om putred de bogat. În zor, de cum deschise ochii, se și sculă să-și cerceteze buzunarele, dar nu mică-i fu mirarea când scoase de acolo doar cărbuni. Și oricât de mult căută, nu găsi decât tot cărbuni. Nu-i mare pagubă, se mângâie el, că tot mi-a mai rămas aurul de l-am dobândit în noaptea trecută. Și se duse să-l ia de unde l-ascunse, ca să-și mai bucure ochii cu strălucirea lui. Și ce crezi? Odată rămase încremenit de spaimă că în locul aurului erau doar cărbuni. De amar se bătu peste frunte cu palma plină de negreală și pe loc simți că tot capul îi e neted ca în palmă și la fel și bărbia. Vezi însă că nenorocirea lui nu luase sfârșit. Abia acum băgă de seamă că pe lângă cocoașa din spate îi mai crescuse o cocoașă pentru lăcomia lui și de mâhnit ce era început să se jelească amarnic. La țipetele lui, croitorul cel cum se cade se trezi din somn și găsi o mulțime de vorbe bune ca să-i ogoiască durerea. Ai fost tovarășul meu de drum și o să rămâi la mine cât o-i trăi și o să împărțim averea frățește. Croitorașul se ținu de cuvânt, dar bietul giuvaierdiu trebuie să poarte toată viața cele două cocoașe și cum rămăsese chielbos, trebuie să-și acopere capul cu o căciulă ca să nu îi se vadă beteșugul ăsta.